n-o trăzniar Dumnezeu cu virusul becheșigului lor astăzi, ca mi ajunge acela portă. Minge n-aș mi acasă. Dar ce dracu nu l-a ținut acolo în China așa și pe mulți, iarde-mă Dumnezeu. No, mi-a vine acasă, dar eu m-am pregătit, mi-am adus acasă un tighe antivirus, un tig mai mult așa. No, pălincă curată de prune, de căldare, făcută la Horincie, în Fărcașa, la Rado de Bufet, mă. No. Apoi, săracul virus, când ajunge către mine, deja la 15-20 de grade, săracul crapă căcatul el. Dar la 52 de grade, la 52 de grade, măi, l-a luat de ureche și i-am dat și două pani și un picior în cur, că mi-a deranjat activitatea. Numai să vie, sărac, numai să vie, no. Antivirusul ăsta, valabil pentru toată lumea, ăsta nu se bea câte o iagă ca ghițăi, numai câte un pahar. Am nici paharul ăsta nu-i omologat de ABPPA, adică de Asociația Băutorilor Profesioniști de Pălincă din Ardeal. De obicei să bea din jejetare. Sunt niște pahare mici, ia așa cât jejetul. Deci cât încape jejetul, atât ai doza de antivirus. Dar paharele alea nu se mai fac. Că o străcat fabrica din Fărcașa, că numai acolo se făceau. Ca să cumpărăm tot din China, pahare, pline și mai nou și antivirus. No. Eu numai un tic de pui de antivirus de ăsta, iaci pângă mine, rotă la 1 metru, toate bacteriile pe spate, mă. Toate. Dar e și beu un pahar, dar pe aerul, mă, de pângă mine, se poate îmbutelia, mă, atâta e pur aerul, mă, e pur aer, pur. Dar vedeți că și antivirusul ăsta trebuie să aibă, vedeți mărjalele astea? Asta înseamnă că are piciu, adică e pălincă de calitate. No. Am o aștept pe doamna asta, cum o cheamă? Corona cheamă. Trebuie să vie, eu aștept cu un pahar de pălincă, că așa se zice pe la noi. Hai la un pahar de pălincă. No, am vine eu aia. Ia că venit. Corona! Hai încoace tu! Hai la un pahar de pălincă! Hai încoace tu, putrăzău, ai închimit eu. Te temi, nu te teme tu, că nu-i pălincă, e vodcă tu. Hai încoace tu. Hai, damu. Yo.